Salutare, m-am bun și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Să nu uitați, bineînțeles, și voi acolo de like, subscribe și clonosul ca să fiți la curent cu tot ce postez în continuare. Astăzi ne vom juca o serie de survival cu moduri, după cum puteți vedea că nu avem skin. Și se vede direct deoarece este harta acolo sus în colț. Nu ne-a dat într-un spawn de Crăciun, deoarece am selectat să fie un spawn de Crăciun, doar că nu m-a dat într-un spawn de Crăciun, ceea ce e nașpa, dar aia e. Și eu sunt curios de o chestie, cum plătește ăsta chestul pe apă, adică sunt pixel distanță până să stea chestul pe apă. Uitați, se vede puțin. Dacă faci așa, se vede. Mai ales că, practic, obiectele n-ar trebui să poată să stea pe apă. Adică, dacă obiectele ar putea să stea pe apă, ar trebui și eu să pot să stau pe apă. Adică, logic. Doar că Minecraft-ul n-are logică și... Eu nu înțeleg cum s-a spawnat chestul fix aici și nu am întoarse pentru că... Da. Și... Sărbători fericite, asta nu v-am zis. Tuturor care se uită la acest clip. Și haideți să ne luăm și noi câteva chestii, adică mâncare, lână neapărat. Bă. L-am ratat de câteva ori, să zic că mersi. Gata, am tăiat și eu porcul de Crăciun. Deci la fix oile. Deci mai am nevoie doar de o culoare roșie și ne facem patul mult visați. Da. Da, nu cred că o să mai omor roi. Da, nu, a mai rămas doar o singură specie, o vacă n-am omorât deloc. Nici o vacă n-am omorât-o. Stați așa, mi-a venit o idee, deci fiți atenți. Mai ne facem crafting table mai întâi. Deci fiți atenți. Să vedeți ce șmecherie fac eu aici. Unde e mi-a treia lână? Adică o să trebuiască să fac dublă șmecherie. Cu buclă. Așa, buclă. Nu mai știu să vorbesc. Light grey. Pe ce am făcut, mă? N-am făcut nimic. Da, cred că o să trebuiască încă o floare de astea de light grey. Deci facem bucla. Doar că să vedem dacă merge. Doar că mai avem nevoie de încă una, deoarece ca să-mi funcționeze ce vreau eu să fac, efectiv. Eu am luat, da, l-am luat. Crafting-ul. Deci, eu nu mai știu să zic buclă. Ia să zic alte prostii. Ok. Nu mai este niciuna. Pe ce ai făcut bobiță? Pe am făcut afaceri. Dacă e ceva. Uite-mă aici. Ne panicăm degeaba. Bun. Facem așa. Da. Nu înțelegeam de ce nu mergea. Facem așa. Și acum sunt curios dacă mă lasă. Că vreau să fac și mecheria mea. Deci fiți atenți. Facem o dată așa, o dată... Da, nu mă lasă. Era de așteptat. Vreau și eu să-mi consum culoarea. Da. Deci mă așteptam pentru că nu mă lăsase atunci ulul ăla să-l fac. Și mă așteptam. Deci nu merge să facem bucla.
pentru cei care înțeleg altceva, asta am zis. Mamă, ce m-am speriat de animație la câine. Am uitat că am free animation-ul activat. Se îndoise corpul. Mă gândesc. Wow, what the... Dar eu nici nu sunt pregătit ca să mă duc acolo, băieți și fete, mă... Deci, efectiv, doar m-am plimbat. Nu m-am știut să vorbesc, după 4 episoade care am încercat să le fac și mi-am dat greș. Dacă puteam și eu să editez videoclipurile, nu mai dădeau greș, dar acum ce să facem? De fapt nu avem nevoie. Punem blocul ăsta aici. Mă, deci câte animale sunt și lava aia curge, ok. N-am să întreb. Și doar... Asta mă plimb. Dacă vă întrebați cum se cheamă lemnul ăsta, este fire log ceva, mă rog. Fire log, nu știu cum se pronunță exact. Că nu cred că se pronunță fire, că fire este foc. Că fire se scrie fire. Da, fire. Așa se scrie fire, iar fire log nu știu ce înseamnă. Bro, ce lemnul ăsta? Ăsta chiar nu l-am mai văzut absolut deloc. Bro, what? Stai. Redwood, what? Wood. Redwood wood. Mă, ce? Și pot să fac ceva din ăsta? Nu cred că pot să fac lemnul ăsta. No. Nu cred, mă. Ești genially. Am dat puțin pe engleză, dar nici nu știu dacă am zis bine. Genial. Că este genial. Nu sunt cu engleza și astea, deci... Nu mă judecați. Ascultăm și nu judecăm. Da, de ce oi fi eu... De ce oi fi eu pro și nu tai cu... ăsta, cu... Scap acum toporul. Deci după 4 episoade nu mai știu să vorbesc. Alea l-am făcut bine. Doar că mi-a ieșit... Adică am vorbit bine, doar că mi-a ieșit nașpa. Adică nu se întâmpla ce trebuia. Ca să fie palpitat videoclipul. Cred că ne ajunge totuși. Da, un stack și 4. Cred că dacă nu luam prima bucată și îl transformam, dacă luam cu o bucată în minus... Ai de capul meu ce e aici, doamne. Dacă nu am prima bucată era direct full un stack. Acum este un stack și 4. Mamă, cred că baiomul ăsta le-ar plăcea fetelor, nu știu ce am eu senzația. Da, avem doar mere la noi, bugetul, ne pare rău. O să trebuiască să renunțăm și noi puțin la minat, doar că... Mamă, cum s-au întins picioare, what? Am obișnuit să mă culc, ca de obicei. Adică, ca Minecraft-ul normal, eu acum am și o animație și pentru asta, ca idee. Este un mod care se adaugă animația, deoarece resource-pack-urile pentru animații de player nu merg, nu știu de ce. Ia, ăsta cum se numește? Purple log, nu?
Jacaranda? What? Da, nu, cred că baiamul ăsta le-ar plăcea fetelor. Deci este un mini copăcel sau... Asta ar trebui să fie de... Cherry Blossom? Ok. Nu cred că pot să iau frunzele pe sus, nu? Nu. Dar îmi plac frunzele astea, zici că sunt niște frunze... Îmi scape acum cum era denumirea tei ceva, nu cred că e tei. Și la bază are un lemn de cherry blossom, ok. Mi-am plac și alea. Asta e trifoi sau ce? What? Da, nu cred că baiamul ăsta le-ar plăcea efectiv fetelor. Actually, cred că baiamul ăsta le-ar plăcea fetelor. Nu știu ce mod am adăugat ca să am mai multe baiamuri, dar habar n-am. Că vi l-aș fi dat cu mare drag. Cine vrea. Mai ales că adaugă și... Da, cred că știu ce mod. O să văd. Dacă îl mai găsesc. Nu știu cum am activat cărticica aia, că nu cred că am activat-o eu, dar... Las-o acolo, că nu-i rău, nu-i rău. Mă... Ce sunt cu copacii ăia? Da, Ok. Am luat un monstru din baiul fetelor. L-am pus pe aici. Asta e gresul vechi. Da, nu știu, habar nu, what? Asta e gresul vechi. Da, n-am siltaș să-l iau. Asta e baiul ăla cu lemnul roșu. Dacă nu știu în ce cazuri te ajută lemnul roșu, asta e faza. Dacă îmi place cum se spawnează ei, adică forma lor. Este mai, nu știu, habar mai... Nu neapărat cu mai mult lemn, adică și asta, doar că nu asta mă încântă neapărat. Nici cum să zic, adică mă cântă forma lor, ca să zic așa. Adică arată mai bine, adică uitați-vă și voi la copacul ăsta, cum arată versus copacul ăla. De o grămadă de metri. Înălțime, da, mă rog. Cât de înalție nu l-am dat considerare, că ăsta e mod. Atenție, e mod, nu modpack. Modpack-urile sunt altceva și ăsta e spawner. Are sabie. Deci, lăsăm sardă. Poate. Lăsăm sardă. Nu te apropia, nenea. Ok. Deci trebuie să spargem spawnerul ăla. Dar cum că... Dacă mă trezesc cu un zombie în spatele meu, ok. Ești bun rău. Da, deja mi-am umplut inventarul. Redstone. Deci, ca să înțelegeți de ce mă plimb eu mă plimb ca să găsesc un village. Eu cam de asta mă plimb, ca idee. Doar că nu găsesc niciun village. Și hai de capul meu cum face calculatorul meu. Face în ultimul hal calculatorul meu. Deci dacă vă dau să auziți cum băzie, village outpost.
Dacă aveam un scut, mă băgam. Dacă n-am niciun scut, nu mă bag. Poate doar să eliberez aer în golemul sau să-l bat. Cam cu ce să mă acopăr și așa. Nu cred că vin ăia prin zbor ca să... Stați așa să îmi pun căștile. Așa, bun. Mai bine, nu mai aud calculatorul. Ai de capul meu. Cum să o iau eu ca să nu mă bat cu ei? Că vreau să mă bat cu aer în golemul. Nu cu ei. Ia-te-l, mă. John! John, lasă-mă în pace, John. John, nu. Au, John, lasă-mă în pace, John. Nu mai pot să alerg, Help me, help. Bă, da, lasă-mă în pace, ți-am făcut eu cumva ceva? Hai că până la urmă mă bat cu tine. Chiar dacă n-am vrut, mă bat cu tine. Firai tu să fii. Și eu acum, unde am murit? Nu, am crezut că explodează un creeper. Ah, ok, gen. Numai să nu se despawneze iteme, dacă știi ce vreau să zic, și sunt la început, efectiv. Doamne ferească. Și e destul de departe, îmi vreți să vă mint? Doar sper să nu mai fie John pe acolo și să nu fi luat vreun item ceva. Dar n-are ce să-mi ia item și... Doamne ferească. Mi-e frică să mă duc prin... Baia-mul ăsta, dar trebuie. Ca să ajung mai repede. Nu cred așa ceva. Deci nu, eu nu cred așa ceva. Îmi dă poison sau care-i faza? Da, nu, eu mă duc direct pe aici, că... Dar eu nu înțeleg, îmi dă poison sau care-i faza, că... I don't know. Nu știu dacă am zis ce... Nu cred că există un baian special pentru aceste flori. Hai că ăsta mă ajută pentru John sau pentru culoarea neagră dacă am nevoie. Nu cred că există un baian special, deci de asta îmi luam eu poison. Îmi place apa cum arată. O fi mov și este culoarea fetelor, dar îmi place apa cum arată. Aia, bai, mă, ăsta nu știu ce să zic de el, adică nu-mi place deloc. Și m-am dus. Ciuc încă una și mă duc. Nice. Facem reclamă la Ciuc. Mai bună e apa decât Ciuc. Că Ciuc este bere, dacă nu mă înșel. Deci, 800 de metri, mai avem 300. Și facem 20 de minute în curând. De când am început episodul. Da, nu știu ce o să facem din această serie. Mai avem puțin. Nu știu ce o să facem exact în această serie, adică habar n-am. Da, eu am găsit atât de mult sugarcane. Și pe bune, eu chiar atât de... Așa sunt, încât nu am luat nicio bucată de sugarcane, abia acum iau. Doamne, uneori mă gândesc, eu oare sunt bun la Minecraft sau nu sunt bun la Minecraft? Oare de ce mai gândi la așa ceva? Când eu sigur nu sunt bun la Minecraft. Mai ales la PvP.
Nu cred. Nu. Eu nu mai mor încă o dată. Lăsați-mă în pace. Eu nu mai mor încă o dată. Lăsați-mă în pace. Doar vreau să văd de itemele mele. Lăsați-mă în pace. Lăsați-mă în pace. Nu. N-ai voie. Nu. Fugi. Deci, e în apă. Nu cred că... Nu. Băi și fete, nu știu ce să mai zic. Deci eu vreau efectiv să fac harta mai mare ca să mă pot teleporta unde trebuie, dar eu știu cum să fac harta mai mare, nu știu. Și trage și scheletul ăsta după mine. N-am comandă ca să fac times a day. Că din câte știu există moduri cu hărți care chiar dacă n-ai comandă te lasă să-ți dai teleport în unele locații. Bine, în locații diferite de fapt. Da, eu sunt curios, există mobi în biomul ăsta? Dacă da, da. Că mă gândeam, bă, îmi place apa, poate îmi face o casă undeva lângă biomul ăsta, dar dacă există mobi. Da, nu. Cred că cam acesta a fost și cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați de like, subscribe și comment. Sper ca să fiți la curent cu tot ce postez în continuare. Asta este un câine negru. Așa. Și noi ne revedem pe următoarele episoade de Minecraft, bineînțeles. Sau Need for Speed sau Fortnite. Mă rog, whatever. Sper că vă place seria. Dacă vreți să continuăm, iau urcătorul. Pa.